Presupunând fișierul pe care îl rulăm prin serverul nostru, unul HTML, sau orice fișier HTML, și vom vedea asta pe două, putem să luăm link-ul ăsta, l-am văzut, și să-l aruncăm într-o bară de adresă și o să-l vedem aici. Dar, în momentul în care am accesat un fișier HTML, avem acces la faptul că web-ul este foarte transparent. Adică, pot să văd nu doar fișierul în forma lui afișată în browser, ci aș putea să-i văd și structura și să fac diverse operații pe el. Și atunci, în orice moment, pot să mă duc oriunde aș fi pe web, și vom lua ca exemplu aici și site-ul ASE-ului. În orice moment, fie că sunt pe fișierul pe care îl livrez din serverul pe care tocmai l-am scris, fie că sunt pe site-ul ASE-ului, pot să deschid uneltele de dezvoltare din browser. Cum fac asta? Păi pot să mă duc aici la More Tools, Developer Tools, sau să apăs F12. În momentul în care am apăsat F12, văd că îmi apare structura fișierului pe care l-am. De fapt, fișierul e un pic mai complex, pentru că Code Sandbox injectează un flood protection în fișier. Dar văd că am HTML care conține un tag body care conține IM HTML file. Dacă mă duc la ASE, din nou pot să apăs F12 și aici structura este un pic mai complexă. Dar dacă mi-aș pune problema, de exemplu, stegulețul ăsta, ce este stegulețul, pot să dau click dreapta pe el, să dau inspect și o să văd că este un tag img care are ceva care se numește un src, asta este un atribut și îmi spune unde pot să găsesc imaginea, și un alt atribut care se numește alt, care este reprezentarea alternativă a imaginii dacă sunt pe un dispozitiv care nu poate să afișeze imagini. Bun, ce mai am aici? Păi am văzut că JavaScript-ul se rulează în browser, se rulează pe server, scuze, cu Node, dar se rulează și în browser. Și în browser am și aici o consolă. Și iarăși, aici, o să văd că e o consolă de JavaScript și că îmi interpretează 1+1. Consola asta este responsabilă pentru a rula codul de JavaScript care suportă pagina. În momentul în care mergem pe fișierul pe care l-am scris noi, nu există niciun fel de cod JavaScript în pagina noastră, pentru că nu l-am scris. Mai am aici un tab care se numește Sources, care îmi permite mie să văd și să pun breakpoint-uri, să inspectez variabilele create de codul JavaScript. Am un tab numit Network, care îmi permite mie să văd ce cereri în rețea s-au făcut. Și în cazul fișierului nostru ar trebui să fie destul de simplu. S-a făcut unul HTML și văd că aici am descrierea request-ului. Și observ că un request o să aibă o metodă get și o adresă. Deci get adresa asta. Și dacă zic get adresa asta, ce mi se va livra e fișierul de la adresa respectivă. Iarăși o să discutăm la curs în părțile de aici, se numesc headere, dar să nu ne preocupăm foarte mult cu ele acum. Observ că cererea la fișierul 1HTML este destul de simplă. Prin contrast, dacă mă duc la ASE și mă duc pe Network, voi vedea că nu se cere un singur fișier, ci se cer foarte multe fișiere. Asta din cauza că în momentul în care s-a cerut fișierul HTML, este acest www.asero, ce s-a întâmplat e că browserul a dat peste aceste linkuri. Nu peste aceste linkuri, a dat peste niște linkuri la imagini, la imaginea din carusel, la imaginea astea de aici și la diverse alte lucruri. Și, de exemplu, avea nevoie de stegulețul ăsta și nu putea afișa pagina fără steguleț. Și atunci a făcut o cerere secundară care să-mi ia stegulețul. Ca să văd ce a primit browserul, pot în orice moment să dau click dreapta, View Page Source. Și asta este varianta neinterpretată pe care a primit-o browserul meu când a cerut rădăcina ASE-ului. Și observ ce vă spuneam, că am aici img, src, new logo mic. Și asta, ca să poată afișa pagina, să se poată randa, să se poată desena, a trebuit să fie cerută și ea. Ok.
Evident, lucrurile sunt mai complexe aici, aplicațiile noastre vor fi comparabil de complexe, dar pe exemplul nostru de aici putem să vedem mai ușor ce se întâmplă. De asemenea, am niște unelte suplimentare care sunt legate de profilare, atât ca putere de procesare cât și de memorie. De asemenea, am diverse forme de storage, pentru că aplicațiile web complexe pot să stocheze în vari metode lucruri pe calculatorul utilizatorului. Și un security overview. Ne interesează mai puțin astea, ne interesează faptul că putem să inspectăm cu inspect aici și observăm că sunt două lucruri. Una e că vedem structura paginii și noi vom folosi HTML ca un limbaj de definire a structurii. Și a doua este că putem să vedem stilurile în CSS, care e limbajul nostru de prezentare. HTML-ul îmi specifică structura paginii, iar CSS-ul îmi specifică cum arată această structură. Iar JavaScript-ul îmi va specifica cum se comportă pagina respectivă. Da? Deci am o separare între structură, prezentare și comportament.